Welcome to 7 at 7. Bine ați venit la 7 la 7. We are concluding our study of Hebrews chapter În 11 seara aceasta tragem concluziile la capitolul 11 din Cartea Evrei, by crossing over into the next chapter, Hebrews 12, trecând în următorul capitol, în capitolul 12, reading the first two verses. și citim primele două versete. Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and the sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us. De aceea și noi, fiindcă suntem înconjurați cu un număr așa de mare de martori, să dăm la o parte orice ne îngreuiază și păcatul care ne înfășoară așa de ușor și să alergăm cu stăruință în lupta care ne stă înainte. Looking unto Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. Privind ținte la Iisus, căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, care, pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și stă la dreapta scaunului de domnie a lui Dumnezeu. It's making reference here to the Olympic Games, Aici se face o referință la Jocurile Olimpice, which the Jewish people already would have been familiar with. cu care evreii ar fi fost deja familiari. In Greece, people would come from every city and every state. În Grecia oamenii veneau din orice cetate, din orice oraș, They would be gathered together ei se adunau la oaltă, from every tribe din fiecare trib, so that they could watch the games ca să together. poată să vadă acele Jocuri Olimpice împreună. One of those games would be the foot race. Unul dintre acele era alergarea liberă. When it says that we are surrounded by such a great cloud of Când se witnesses, spune că suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, it's referring to each one of those men and women that it talked about in Hebrews 11. se referă aici la toți acei bărbați și femei despre care am vorbit în Evrei în capitolul 11. Like we might talk about a sea of people. Noi am putea să vorbim despre o mare de oameni We would just be saying there's many, many people. și am spune sunt mulți oameni. That's what he's doing by saying there is a cloud of witnesses. Asta e ceea ce el spune atunci când zice un nor așa de mare de martori. He's saying there's thousands and thousands of people of faith El spune sunt mii și mii de oameni ai credinței who have gone before us. care au mers înaintea noastră And now they are watching și us. acum ei se uită la noi They are cheering for us. și ei ne aplaudă. Not only are they Nu spectators, doar că ei sunt niște spectatori, but they are also giving testimony dar ei dau chiar mărturie of the life of faith. a unei vieți a credinței. They have already run in this Ei race deja au alergat această cursă that we are running in în today. care noi alergăm astăzi. Because of COVID, Din cauza COVID-ului, the Olympic Games were supposed to be held in 2020 Jocurile Olimpice trebuiau să fie în anul 2020 in Tokyo. în Tokyo. But they have delayed those games now to 2021. Dar ei acum le-au amânat pentru 2021. There are many different sports championships, Sunt multe campionate în domeniul sportului, like for football, de exemplu fotbal snooker, sau la snooker and many others și altele, that they are filming without having any audience. pe care ele filmează fără a avea public. If you're a sports person Dacă tu ești un om sportiv and you're competing, și tu ești în acea it competiție, would be very strange to not have anyone sitting there ar watching fi you. ciudat să fie acolo pe teren și să nu fie niciun public în jurul tău, niciun spectator. Those who are in the games interact with the audience. Aceia care sunt în acele jocuri, ei interacționează cu publicul. And we are surrounded by such a great cloud of Noi witness. suntem înconjurați de un nor așa de mare de martori. So let us lay aside every weight and the sin which so closely clings to Așa us. că haide să dăm la o parte orice ne îngreuiază și păcatul care ne înfășoară așa de ușor. Where it says every weight, Unde spune orice ne îngreuiază, that's talking about having some kilos in plus. vorbește despre niște kilograme în plus. Maybe after the winter, Poate după iarnă, you had been eating more and staying more at the home. când mănânci poate mai mult, stai mai mult în casă, You can put on a few extra kilos. poate că pui ceva kilograme în plus. Then when warm weather comes, you want to lose them. Și când vine căldura, vrei să le dai jos. If you have extra weight, Dacă ai o greutate în plus, that makes more pressure for your back, for your asta knees, pune presiune pe spatele tău, pe genunchii tăi and it makes it much more difficult for you to și run. face să fie mult mai dificil ca tu să alergi. And the sin which so closely clings to us.
și păcatul care ne înfășoară așa de ușor. That's talking about having like clothing of sin. Aici vorbește despre a avea o haină a păcatului. In ancient times at the În Olympics, timpurile vechi, la Jocurile Olimpice, they would always run in the nude. ei întotdeauna alergau dezbrăcați, goi. They wouldn't have any clothes Nu on. aveau deloc haine pe ei. They didn't have good sneakers like we have Nu today. aveau Adidas bun cum avem noi They astăzi. didn't have technology for sports clothes like we have Sau today. tehnologia pentru hainele de sport pe care le avem astăzi. So they would run without any clothes. Așa că ei alergau fără haine pe ei. If you would try running with one of the robes like they had then, Dacă ai fi încercat să alergi cu una din frânghile pe care ei le aveau atunci, you could have tripped over te-ai it. fi putut împiedica. So he's saying, throw off the clothing of Așa sin. că el spune, puneți jos haina aceea a păcatului. Throw off every dirty rag that is trying to stay on you. Aruncați de pe voi acele haine mânjite care încearcă să se lipească de voi. Like it says in Hebrews 12:3. Așa cum spune în Evrei 12, în versetul 3, Make straight paths for your feet. ca să faceți pentru picioarele voastre un drum drept, Don't allow anything to trip you up. să nu lăsați nimic să vă împiedice pe voi, No extra weight, fără greutate în plus, no extra clothing. fără haine în plus, Run straight ahead. să alergați direct înainte, Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. privind ținte la Iisus, căpetenia și desăvârșirea credinței noastre. Earlier on in this book, Mai devreme în această in carte, Hebrews chapter 2 and verse în 9, Evrei, în capitolul 2, în versetul 9, it says, But we see him who for a little while was made lower than the angels, namely Jesus, crowned with glory and honor because of the suffering of death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. dar îl vedem pe Iisus, care a fost făcut pentru puțin timp mai prejos decât îngerii, încununat cu slavă și cu cinste, din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca, prin harul lui Dumnezeu, el să guste moartea pentru toți. Looking unto Privind Jesus. la Iisus, He is the author of our el faith. este autorul credinței noastre. That means he is the one who founded or started our Asta faith. înseamnă că el este acela care a întemeiat sau a pornit credința noastră. He is the source of our El faith. este sursa credinței All noastre. faith that we have comes from Toată him. credința pe care noi o avem vine de la el. Actually, in the original, what it says, he is the chief captain of our De faith. fapt, ceea ce spune aici în original, el este căpetenia de vârf a credinței noastre. He is the main leader. El este liderul principal. He is the one who has gone before us in faith. El este acela care a mers înaintea noastră în credință. He is also the perfecter of our faith. El este de asemenea desăvârșitorul credinței noastre. Or he is the one who completes our faith. Sau el este acela care completează, desăvârșește credința noastră. Like Paul said to the Philippians, Așa cum a spus Pavel celor din Filipii. I am sure of this, Eu sunt convins cu privire la acest lucru. that he who began a good work in Că you acela care a început o lucrare bună în voi will bring it to completion o va duce la bun sfârșit at the day of Jesus în Christ. ziua lui Iisus Hristos. Jesus, who is with you at the starting line of the Iisus race, care este împreună cu tine acolo când este startul alergării. will also be with you at the finish line of the Va race. fi cu tine și atunci când tu închei alergarea. He is the author of our El faith. este autorul alergării noastre, a credinței noastre. He is the perfecter of our faith, El este desăvârșitorul credinței who noastre, for the joy that was set before him care pentru bucuria care era pusă înainte endured the a cross. suferit crucea. He endured, or he had patience El a suferit sau el a avut răbdare when he went through all of these things. când a trecut prin toate acele lucruri. When he went to the Când s-a cross. dus la cruce, And what it says here is that we, in the same way, și ce spune aici este că noi la fel should have endurance. We should have trebuie patience să avem răbdare, să rezistăm, as we run the race that's in front of așa cum us. alergăm în această cursă ce ne stă înainte. Jesus saw this joy in front of him. Iisus a văzut această bucurie în fața He lui. saw this glory that was waiting for A văzut him. slava care l-a așteptat pe el, So he went through the așa cross. că el a trecut prin cruce. We seeing
Jesus, văzându-L pe Isus, run the race that's in front of us. alergăm această cursă ce ne stă înainte. One of the main themes of the book of Una Hebrews dintre temele principale ale cărții Evrei is of having faith and patience. este să ai credință și răbdare. In Hebrews 6:12 it În says, Evrei, capitolul 6, versetul 12 spune: be imitators of those să aveți ca și exemple pe aceia care, through faith and prin patience, credință și răbdare, inherit the au promises. moștenit promisiunile. There's no greater Nu example este un exemplu mai mare of faith and a patience credinței și răbdării than Jesus Christ decât himself. Iisus Hristos însuși. Another theme in the book of O altă Hebrews temă a cărții Evrei is that Jesus is the greatest. este că Iisus este cel mai mare, He is greater than the mai mare angels. decât He îngerii, is greater than mai mare Moses. decât Moise, He is greater than mai Joshua. mare decât Iosua, He is greater than the mai mare Levites. decât leviți. And after all of the examples of faith După toate exemplele that credinței we are given in Hebrews care 11, ne-au fost date în Cartea Evrei, capitolul it 11, tells us that the greatest example of se faith spune că cel mai mare exemplu al credinței is Jesus Christ este himself, Iisus Hristos însuși, the one who cleansed lepers, acela care curăță pe leproși, who opened the eyes of the care a blind, deschis ochii orbilor, who raised the care dead, a înviat pe cei morți, who calmed care storms, liniștește furtura, who fed care a hrănit multitudes, mulțimile, who walked on care a water, umblat pe ape, who conquered care a everything. biruit toate. No one ever had greater obstacles, Nimeni nu a avut vreodată obstacole mai mari, greater problems, probleme mai mari, greater battles lupte mai than the mari Lord decât Jesus. Domnul Iisus. But he conquered everything by Dar faith. El a biruit pe toate prin credință. When he was on the earth, El a fost pe pământ. he needed faith just like we A all avut nevoie de need. credință, la fel cum noi toți avem nevoie He de is the credință. perfect example of El faith, este exemplul de săvârșit al credinței. looking unto Privind Jesus, țintă la Iisus, the author and the finisher of our faith. căpetenia și de săvârșirea credinței noastre. Amen. Amin.